Este important să ne aplicăm o bază pentru pleoape pentru că uniformizează culoarea pleoapei, o pregătește pentru aplicarea fardului de pleoape, îi va crea rezistență pe parcursul întregii zile, iar fardul nu se va strânge în pliul pleoapei. Primul pas atunci când dorim să ne realizăm un machiaj al ochilor este să aplicăm o bază pentru pleoape. Folosesc pensula Cream Shader de la Moa. Este o pensulă duo fiber din păr sintetic. Iau puțin produs pe pensulă. Cea mai mare cantitate o aplic pe centrul pleoapei și apoi efectiv uniformizez produsul pe întreaga pleoapă. Este important să aplicăm o cantitate suficientă pe pleoapă, însă aceasta nu trebuie să fie nici foarte mare pentru că vom obține efectul contrar, dar nici foarte mică pentru că nu își va face efectul. Voi aplica puțin produs și pe pleoapa inferioară. Îl uniformizez foarte bine. Practic, cu vârful pensulei am aplicat produsul, iar cu partea cealaltă l-am întins și l-am uniformizat foarte bine. Practic, e pierdut în piele. Acum că am uniformizat culoarea pleoapelor, sunt pregătită să trec la pasul următor și anume aplicarea fardului de pleoape. Cu pensula Perfect Blend voi aplica nuanța Whisper. Mă asigur că scutur excesul de fard de pe pensulă și apoi fixez în punctul în care doresc să plasez cea mai mare cantitate de produs și încep efectiv să uniformizez culoarea prin mișcări dreapta-stânga. Sunt mișcări foarte fine. Este important să nu presați cu pensula. Începeți prin a face mișcări scurte și apoi începeți să le faceți din ce în ce mai largi. Astfel veți uniformiza culoarea în tot pliul pleoapei. Este foarte important să vă priviți drept în oglindă, să nu lăsați capul nici foarte tare pe spate și nici foarte în față. Este foarte important să țineți pensula cât mai din capăt, astfel veți fi sigur că nu apăsați prea tare. Dacă obțineți pensula foarte de la bază, există riscul să puneți mai mare presiune. Astfel, mișcările trebuie să fie foarte fluide și fine. Verificăm tot timpul ca intensitatea să fie la fel la ambii ochi. Următorul pas, după ce am aplicat culoarea în pliu, este să iau o pensulă curată. Poate fi la fel sau ușor diferită, de mărime mai mică, mai mare. Important este să fie curată și vin exact spre margini și pur și simplu difuzez din nou. Astfel mă asigur că blendingul va fi unul foarte curat și uniform. Cu pensula 701 din păr de veveriță voi aplica tot nuanța Whisper pe pleoapa inferioară. Motivul pentru care am ales să folosesc pensula din păr de veveriță este pentru că, de obicei, pleoapa inferioară este mult mai sensibilă și astfel mă asigur că aplic cu un păr foarte fin, care nu irită deloc. Plasez culoarea cea mai intensă spre exterior și o trag încet către interiorul pleoapei. Cu pensula 702 voi aplica nuanța Delight
și voi aplica produsul în colțul intern pentru a conferi luminozitate. Mie acest gen de luminozitate mi se pare că este cea mai naturală. Practic creăm un mic V. Continui prin a aplica aceeași nuanță exact sub sprânceană. Acest lucru îmi va uniformiza și mai bine fardul pe care l-am aplicat anterior, iar finish-ul va fi perfect. Următorul pas este să aplic cu pensula Soft Shader nuanța Neutral. Voi aplica pe pleoapa mobilă prin mișcări de tapotare și ușoară tragere. Îmi place foarte mult această nuanță pentru că oferă un look fresh, mai ales atunci când suntem obosiți, mi se pare că reîmprospătează. Bun, mergem cu ea până în primul pleoapei, ușor pierdut, iar apoi pentru a uniformiza culorile cât mai bine, revin cu pensula de blending, Perfect Blend, și mai blendui încă o dată. Înainte de a trece la pasul următor, este timpul pentru un mic concurs. Tot ce trebuie să faceți pentru a câștiga un produs surpriză este să ne scrieți în comentarii care este produsul de make-up care nu vă lipsește din trusă atunci când doriți să vă realizați un machiaj al ochilor. Apoi trebuie să vă abonați canalului nostru de YouTube, să porniți notificările și puteți câștiga un produs surpriză. Câștigătoarea va fi anunțată peste o săptămână în comentariul la acest video. Îmi place super mult această paletă pentru că este foarte naturală și o puteți folosi absolut oriunde, la birou, la ieșirile în oraș, evenimente. Practic se pliază pentru absolut orice tip de întâlnire sau eveniment aveți. Îmi aplic creionul în nuanța brown la baza pleoapelor către exterior pentru a crea acel efect de cat eye. Nu am grijă să-l aplic foarte fin, pentru că vin cu pensula și trag către exterior. Astfel, linia se va crea practic singură. Întorc pensula. Îmi place să aplic creionul în nuanța maro pentru că nu înăsprește trăsăturile și oferă un look mult mai natural. Este important să aplicați mascara cât mai de la baza genelor, astfel se va crea rezistență, iar genele vor rămâne curbate pe parcursul întregii zile. Mie îmi place să revin cu vârful periuței și să rimelez fiecare geană. Aplic un strat de mascara foarte fin și pe genele inferioare. Pentru a-mi contura sprâncenele o să folosesc creionul Cupio Brow Me în nuanța Dark Brown. Primul pas este să folosesc periuța și să-mi aranjez sprâncenele în sensul creșterii firelor de păr. Iar apoi, cu creionul, voi începe să trasez mici fire. Este important să nu puneți presiune. Îmi place să conturez întâi partea exterioară, adică jumătatea exterioară, mai bine spus, și apoi vin către interior, astfel mă asigur că nu obțin o sprânceană dură, ci una foarte naturală.
Motivul pentru care îmi place să folosesc creionul este pentru că mi oferă un look foarte natural și este foarte simplu de folosit și rapid. Verific mereu ca ambele sprâncene să semene între ele. Nu trebuie să fie identice, dar să aibă legătură una cu cealaltă. Pentru a păstra sprâncenele în forma dorită, o să folosesc noul Fix & Go Brow Setter și le voi aranja exact în forma pe care o doresc și pun o ușoară presiune, dar foarte, foarte puțin. Îmi place acest produs pentru că le fixează foarte bine și nu trebuie să-mi fac griji că pe durata zilei vor fi rebele. Sper că v-a fost util episodul de astăzi și că ați învățat lucruri noi. Urmează un nou episod și anume 4 pași pentru buze perfecte. Tot ce trebuie să faceți este să vă abonați canalului nostru de YouTube, să activați notificările și veți afla când va fi postat următorul video. Dacă v-a plăcut acest video, vă invit să dați un like, un share și un subscribe.